Acest curs este doar unul dintre produsele incluse în proiectul DigiFast dezvoltat de Ready Serbia, Inovațiu Biuras Lituania și Amrita Ungaria. Acesta se bazează pe concluziile raportului privind competențele digitale ale tinerilor și cerințele industriei, realizat cu diferite grupuri țintă din 4 țări europene. Haideți să vorbim și despre statistici importante în domeniul marketingului digital. Potrivit Data Reportal, peste 5,16 miliarde de persoane din întreaga lume utilizează internetul începând cu anul 2023. Această audiență vastă reprezintă o bază masivă pentru clienți potențiali ai întreprinderilor. Platformele de social media se mândresc cu miliarde de utilizatori activi. Statista raportează că peste 4,95 de miliarde de persoane utilizează social media la nivel global. Acest lucru evidențiază potențialul imens de acoperire și de implicare al marketingului prin social media. Ce e foarte important de reținut este faptul că majoritatea traficului de internet provine acum de pe dispozitive mobile. Aceeași statista sugerează că peste 63% din traficul web provine de pe smartphone-uri și tablete. Întreprinderile au nevoie de o prezență mobilă puternică pentru a răspunde acestei tendințe. Studii realizate în 2023 pe statistici de video marketing sugerează că 92% dintre cei care se ocupă de marketing video raportează un return on investment pozitiv din eforturile lor de marketing video. Acest lucru subliniază eficacitatea conținutului video în obținerea de rezultate. În peisajul dinamic al marketingului contemporan, înțelegerea și utilizarea datelor nu mai este doar un avantaj. Primul pas în înțelegerea analizei datelor este recunoașterea valorii incontestabile a acestora în construirea și implementarea strategiilor de marketing. Datele colectate despre clienți, cum ar fi informații demografice, comportamentul online și preferințele, sunt esențiale pentru crearea de personalități ale clienților, adică profiluri detaliate care reflectă caracteristici tipice ale consumatorilor. Aceste profiluri permit marketerilor să proiecteze campanii mult mai țintite și relevante pentru grupurile lor de audiență. De exemplu, dacă analiza datelor dezvăluie că majoritatea clienților tăi sunt tineri adulți interesați de tehnologie, campaniile pot fi adaptate pentru a include mesaje și canale media cu care rezonează această demografie. Următorul element cheie este măsurarea și optimizarea performanței campaniilor. Prin instrumente de analiză, cum ar fi Google Analytics, marketerii pot urmări cum performează diverse campanii pe canale diferite, cum ar fi e-mail sau rețele sociale. Aceasta include monitorizarea indicatorilor precum ratele de click-through și conversie, care oferă o imagine clară a eficacității campaniilor. Analizând aceste date, se pot face ajustări în timp real pentru a îmbunătăți performanța, cum ar fi modificarea unui titlu neconvingător într-un e-mail sau ajustarea bugetului publicitar pe platformele care generează cea mai mare angajare. Deciziile bazate pe date sunt, de asemenea, vitale pentru succesul pe termen lung. În loc să se bazeze pe intuiție, marketerii pot folosi datele pentru a fundamenta fiecare decizie, de la designul site-ului web la alocarea bugetelor pentru diverse canale de marketing. Să presupunem că datele arată că vizitatorii petrec mai mult timp pe paginile de produs decât pe blog. În acest caz, s-ar putea aloca mai multe resurse pentru îmbunătățirea experienței pe paginile de produs pentru a maximiza conversiile. În plus, analiza competitivă este crucială. Instrumentele de analiză a datelor permit companiilor să se compare cu concurenții, identificând punctele forte și oportunitățile de îmbunătățire. Acest lucru poate duce la strategii inovatoare care oferă un avantaj pe piață. De exemplu, dacă un concurent are succes prin utilizarea videoclipurilor pe Instagram, o firmă poate decide să exploreze un conținut similar, adaptat propriului stil și mesaj. Pe lângă Google Analytics, există și alte instrumente indispensabile pentru marketeri. Meta Business Suite, de exemplu, oferă o perspectivă detaliată asupra performanței campaniilor pe Facebook și Instagram, permițând utilizatorilor să urmărească angajamentul și să optimizeze strategiile de conținut pe baza datelor demografice ale publicului. De asemenea, instrumente ca Sprout Social sau Hootsuite permit gestionarea și analiza datelor din social media pe mai multe platforme, oferind o viziune integrată asupra performanței online. În sfârșit, nu trebuie neglijat nici marketingul automatizat. Platforme ca HubSpot și MailChimp
oferă perspective profunde asupra performanței campaniilor de email marketing, de la ratele de deschidere la conversii, permițând marketerilor să personalizeze și mai eficient comunicările. Analiza fluxurilor de lucru automate poate dezvălui, de asemenea, etapele critice în parcursul clientului, facilitând optimizarea proceselor și îmbunătățirea continuă a experiențelor utilizatorilor. Prin această înțelegere profundă a instrumentelor și capabilităților de analiza datelor, organizațiile pot transforma abordările lor de marketing de la tactici bazate pe intuiție la strategii riguros fundamentate pe date. Acest lucru nu doar că optimizează campaniile pentru un impact maxim, dar asigură și că fiecare decizie este informată, strategică și aliniată cu obiectivele de marketing pe termen lung. Această evoluție este crucială pentru a rămâne competitiv într-o piață tot mai saturată și dominată de tehnologie. Continuând explorarea profundă a analizei datelor în marketing, e esențial să subliniem importanța integrării tehnologiilor emergente pentru a spori capacitatea de analiză. Inteligența artificială și învățarea automată sunt acum folosite pentru a interpreta seturi de date mari și complexe, permițând predicții mai precise și personalizarea campaniilor la un nivel aproape individual. De exemplu, algoritmii de inteligență artificială pot analiza modele de cumpărare și comportament online pentru a anticipa nevoile viitoare ale clienților, sugerând oferte și promoții personalizate care cresc probabilitatea de conversie. Pe lângă tehnologiile de ultimă oră, utilizarea analiticii predictive în marketing își dovedește valoarea adăugată. Prin modelarea predictivă, marketerii pot identifica tendințe viitoare și comportamentul consumatorilor bazându-se pe date istorice. Acest lucru permite nu doar reacționarea la schimbările pieței, ci anticiparea lor. Să considerăm, de exemplu, o campanie de retail care utilizează analitica predictivă pentru a gestiona stocurile. Aceasta poate optimiza cantitățile comandate bazându-se pe previziunile de vânzări, reducând astfel costurile și evitând surplusul de stoc. Un alt aspect cheie este utilizarea analizei sentimentelor pentru a înțelege emoțiile și percepțiile consumatorilor față de un brand sau produs. Instrumentele de analiză a sentimentelor pot examina comentarii și recenzii online pentru a măsura tonul și sentimentul general, oferind astfel companiilor informații valoroase despre cum sunt percepute. Aceste date pot influența strategiile de comunicare și campaniile publicitare, asigurându-se că mesajele rezonează pozitiv cu publicul. De asemenea, integrarea analizei de date în strategiile de conținut este vitală. Datele colectate pot indica tipurile de conținut care generează cel mai mare angajament și conversie, ghidând astfel creația de conținut nou. Dacă analiza arată că videoclipurile scurte generează un răspuns puternic pe rețelele sociale, o echipă de marketing ar putea decide să aloce mai multe resurse pentru producția de video comparativ cu alte forme de conținut. În final, nu putem ignora importanța transparenței și securității datelor în utilizarea analiticii de marketing. Pe măsură ce regulamentele privind protecția datelor devin din ce în ce mai stricte, companiile trebuie să asigure că datele sunt colectate și folosite în mod etic. Acest lucru include obținerea consimțământului clar al utilizatorilor pentru colectarea datelor și asigurarea că datele sunt protejate împotriva accesului neautorizat. Respectând aceste norme, companiile nu numai că evită sancțiuni legale, dar și construiesc o reputație de încredere, consolidând relațiile cu clienții. Prin această abordare detaliată și conștientă de analiza a datelor, companiile pot nu doar să-și optimizeze campaniile de marketing, dar și să navigheze în peisajul complex al pieței moderne cu o înțelegere profundă a nevoilor și comportamentului consumatorilor. Lucrul acesta transformă strategiile de marketing de la simple tactici la un proces strategic, integral, centrat pe date și orientat spre viitor, capabil să anticipeze și să răspundă dinamic la schimbările din piață. Continuând dezvoltarea unei strategii de marketing eficiente bazate pe date, este esențial să recunoaștem rolul vital al adaptării continue la schimbările din mediul de marketing. Într-o lume unde datele se acumulează cu o viteză amețitoare, capacitatea de a actualiza și recalibra strategiile în funcție de noi informații poate face diferența între o campanie reușită și una depășită de concurență. Analiza continuă a datelor colectate poate dezvălui nu doar tendințe emergente de consum, dar și schimbări în comportamentul clienților sau eficacitatea canalelor de marketing, permițând ajustări proactive care optimizează rezultatele și eficiența bugetară.